Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetele 2. Parcă am o voce un pic... nu sunt obosit, dar vocea mea este puțin diferită azi dimineață. Mulțumesc pentru cei care ați completat acel formular de mare ajutor. De mare ajutor pentru mine, pentru că am putut să văd când este mai bine ziua. Pentru majoritatea dintre voi ați ales ziua de vineri și probabil se pare că spre ora 8. Deci, cu ajutorul lui Dumnezeu, vine la ora, hai să zic, 7:30 sau 8, o să postez oricum, vom avea sesiune de întrebări și răspuns. Mulțumesc și pentru întrebările. Mulți dintre voi ați pus întrebări și bine, asta mă ajută să mă uit la întrebări și să mă pregătesc să aduc un răspuns la cele unde pot să aduc un răspuns. Nu pretind că am răspuns la toate. Dar mulțumesc mult că ați completat și mai mulți dintre voi și asta m-a ajutat și mă ajută Dumnezeu să vă binecuvinteze. Fără transfer real de autoritate, nu se extinde împărația lui Dumnezeu. Despre asta am vorbit. Aici am ajuns să vorbim despre faptul că într-o împărație, împăratul își extinde sau mărește influența lui, teritoriile unde domnește. El o face printr-o structură conducător, domnitor, și acel lucru se poate pentru că el face un lucru, regele face un lucru care se numește transfer de autoritate. Fără acest transfer de autoritate, acea structură de conducere nu poate face nimic. Trebuie să primească autoritate de a lucra pentru regele. Azi dimineața, înainte să continuăm, oricum o să vorbim și multe alte aspecte când o să avem întâlnirea cu întrebări și răspuns, cum văd când mă uit la întrebările care sunt. Dar aș vrea azi dimineața să mergem chiar în cartea de început, în Geneza. Suntem tot în cartea Esterei, dar vreau să mergem în Geneza să vedem faptul că acest lucru ce se numește transfer de autoritate, deși l-am citit, de exemplu, când Domnul Iisus face acest lucru pentru ucenici și apoi le trimite, și cum, de fapt, fără acest transfer de autoritate, ei nu ar fi putut să împlinească marea trimitere. Am vorbit despre asta, dar aș vrea acum să mergem în cartea Geneze și să vedem că acest transfer de autoritate nu este doar un lucru din Noul Testament. Nu este doar un lucru, de exemplu, din Noul Legământ. Este un lucru care a existat înainte, de fapt, este un lucru care a existat de la bun început când omul a fost creat. Și când vezi că este un lucru care a existat de la bun început, când omul a fost creat, realizezi că este un lucru care nu poți să neglijezi. Un lucru fără de care, cu adevărat, nu putem trăi planul lui Dumnezeu pentru viața noastră. Fără transfer real de autoritate, nu se extinde împărația lui Dumnezeu.
Fără exercițiul autoritate transferată nu se extinde împărăția lui Dumnezeu. Aici am atins un alt punct. Trebuie să existe un transfer real, dar trebuie să existe și o exersare, o folosire. Autoritate primit. Altfel, e ca și cum nu l-ai primit. Și ajungem la același rezultat. Nu se extinde împărăția lui Dumnezeu. În Cartea Geneze, Cartea de început, capitolul 1, versetul 26. Apoi Dumnezeu a zis, să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră, el să stăpânească peste peștii mari, peste pasările cerului, peste vite, peste tot pământul și peste toate teritoriile care se mișcă pe pământ. El să facă ce? Să stăpânească. Să fie domnitor. Să fie stăpân pe tot pământul. Da? Și este acel psalm frumos care spune, cerurile sunt ale Domnului, dar pământul a dat fie oamenilor. Ok. Asta e planul lui Dumnezeu. El să fie stăpân. Omul să fie stăpân pe pământ. Repet din nou. Asta e planul lui Dumnezeu. Omul nici nu e creat. Încă. Și Dumnezeu zice să facem pe om. Dar omul, misiunea lui va fi a stăpâni tot pământul. Bun. Dumnezeu a făcut versetul 27. Dumnezeu a făcut pe om după chipul său. L-a făcut după chipul lui Dumnezeu pe parte bărbătească și parte femeiască i-a făcut. Versetul 28. Dumnezeu i-a binecuvântat. Și Dumnezeu le-a zis. Dumnezeu i-a binecuvântat. Dacă știm ce înseamnă binecuvântare, dacă știm de ce Esau a plâns ca să primească o binecuvântare, știm că binecuvântare transferă ceva. Există un transfer în binecuvântare. De aceea Esau s-a dus, de aceea Iacov s-a dus mai repede pentru a primi binecuvântare, pentru că știa că nu sunt doar vorbe în vânt. Există un transfer în autoritate. Un transfer și de autoritate. Când vine Esau, hai să citesc asta. Tot asta găsim tot în Geneza. O să ne întoarcem la versetul ăsta, dar hai să-ți arăt un lucru. Și Biblia zice așa. Uite. Deci, hai să citesc versetul 1. Isaac îmbătrânise și ochii lui slăbise, așa că nu mai vedea. Atunci a chemat pe Esau, fiul lui cel mai mare, și a zis, fiule, iată-mă, i-a răspuns el. Isaac i-a zis, am îmbătrânit și nu știu ziua morții mele. Acum, dar te rog, ia-ți armele, tolba și arcul, du-te la câmp și adu-mi vinat. Fă o mâncare cum îmi place mie și adu-mi o să o mănânc, ca să te binecuvinteze sufletul meu înainte de a muri. Noi de multe ori pronunțăm, mai ales eu pronunț de multe ori, Dumnezeu să te binecuvinteze. Dar când o spun, am în vedere mai multe lucruri. Nu e un simplu slogan. Există ceva în binecuvântare real, ca să zic așa. Deci, aici e vorba de binecuvântare. Și
Esau va veni mai târziu. Iacov va veni mai devreme pentru binecuvântare. Bun. Mulți zic, pe Iacov a mințit, nu știu ce. Întrebarea mea este, Dumnezeu a știut că a mințit? Da, a știut. Oare binecuvântarea care a primit a fost activă? Da, a lucrat în viața lui. Pentru că fratele lui mare a făcut o greșeală și a vândut dreptul de întâi născut. Deci acum, de fapt, cel legal care trebuia să fie binecuvântat este Iacov. Pentru că a cumpărat ceea ce fratele lui a neglijat. Într-un mod legal. A făcut transfer. Da. Bun, asta era doar o paranteză. La versetul nu că zic că e bine ce a făcut Iacov, dar vreau să arăt un aspect care de multe ori nu se spune. Că s-a întâmplat ceva înainte. Fratele lui mai mare i-a vândut dreptul de întâi născut. S-a întâmplat ceva înainte ca să ajungem aici. Ok. Acum, la versetul 21. Isaac a zis lui Iacov, apropie-te, dar să te pipăi, fiule, ca să știu dacă ești cu adevărat fiul meu sau nu. Iacov s-a apropiat de tatăl său Isaac, care l-a pipăit și a zis, glasul este glasul lui Iacov, dar mâinile sunt mâinile lui Esau. Nu l-a cunoscut pentru că mâinile lui erau păroase, că mâinile fratelui său Esau și l-a binecuvântat. Am vorbit, cred, despre asta la rugăciune. L-a binecuvântat și Isaac i-a zis, tu ești deci fiul meu Esau? Și Iacov a răspuns, eu sunt. Isaac a zis, adu-mi să mănânc vânatul fiului meu ca sufletul meu să te binecuvânteze. Iacov i-a dus și el a mâncat, i-a dus și vin și a băut. Atunci tatăl său Isaac i-a zis, apropie-te, da și saută-mă fiului. Iacov s-a apropiat și l-a sautat. Isaac a simțit mirosul hainelor lui, apoi l-a binecuvântat și a zis, iată mirosul fiul meu este ca mirosul unui câmp pe care l-a binecuvântat Domnul. Să-ți dea Domnul rou din cer și grăsimea pământului, greu și vin din belșug. Să-ți fie supuse noroadele și neamul să se închine înaintea ta, să fii stăpânul fraților tăi și fii metale să se închine înaintea ta. Mă opresc aici, dar binecuvântarea continuă. În binecuvântare a lui, binecuvântarea lui Iacov, a fost un transfer de autoritate. Când Esau vine după, tatăl lui zice, prin binecuvântarea care am dat fratelui tău, l-am pus stăpân peste tine. Citești mai departe. Deci a binecuvânta nu e doar Dumnezeu să binecuvânteze. Bine, e bine când zicem așa, dar există ceva legat de binecuvântare reală. Nu doar când zicem așa, în ceremonii, ca să zic. Deci, mă întorc acum în Geneza 1. Am vrut doar să-ți arăt că în cuvântul a binecuvânta, cu adevărat, nu e vorba de o chestie, o rare de bine, știi? Cum, de exemplu, unii oameni zic oameni spun, de exemplu, noroc sau nu știu ce. Adică îți urează de bine, nu știu ce altă expresie. Binecuvântarea nu e asta. N-are, adică nici e diferența de la cer la pământ. N-are nicio legătură. Într-o binecuvântare există un transfer de autoritate. Un transfer de ceva spiritual. Și aici, Biblia zice foarte clar, Dumnezeu i-a binecuvântat. Aici a fost transfer de autoritate. Și se vede acest lucru prin cuvintele care urmează. Că Biblia zice așa, Dumnezeu i-a binecuvântat și Dumnezeu le-a zis, creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul și supuneți-l și stăpâniți peste peștii mari, peste pasările cerului și peste orice viețuitar care se mișcă pe pământ.
Înainte să fie făcut omul, Dumnezeu a spus deja, el să stăpânească. Dar cum va stăpâni? Prin transfer de autoritate. Și este interesant. Deși pământul este dat ca să fie stăpân, dar Dumnezeu zice, tu să stăpânești. Cu alte cuvinte, nu numai că primești autoritate, dar va trebui să exersezi această autoritate ca să stăpânești. Deci se extinde împărăția prin transfer de autoritate, dar și prin exersarea autorității. Pentru că poți să se întâmple transferul, dar dacă cel care primește nu face nimic cu ce a primit, e ca și cum n-a primit nimic. Stăpânești. Dar omul știm că a pierdut asta. N-a ascultat de Dumnezeu. Pământul acum îi produce, cum să zică, spini, animale sunt rebeli și așa mai departe, pentru că nu a ascultat de Dumnezeu acum exersarea autorității lui. Este, cum să spun, devine foarte grea. Pentru că nu a rămas în grădină, nu a rămas în planul lui Dumnezeu. N-a ascultat ce a fost dat afară din grădină și acum același Adam va exersa tare, tare, tare greu autoritatea lui. Pentru că lucrurile care trebuia să fie supuse se răzvrătesc acum. Este același lucru pentru un creștin. Că nu rămânem în contextul, când mă referam la grădină, când zic Adam n-a rămas în grădină, că nu rămânem în contextul unde Dumnezeu n-a pus. Că Dumnezeu l-a luat pe Adam și l-a pus în grădină. Dar Adam, prin alegerea lui, a ieșit din grădină. O să-mi spui, ok, Dumnezeu l-a scos. Da, Dumnezeu l-a scos ca și consecințe a ceea ce a făcut el. Pentru Dumnezeu, el trebuia să fie acolo. Deci, indirect, el a ieșit de acolo. Când a ieșit de acolo, acum unde merge, ce trebuia să-i fie supus este rebel. Exact așa se întâmplă și cu noi. Există un context unde Dumnezeu ne-a chemat și ne-a pus ca și creștini. Când ieșim din acest context, tare este greu să mai exersăm autoritate de copii al lui Dumnezeu. Și care este contextul? Contextul este împărăția. Dar când ieșim din contextul împărăției și vrem să împlinim visele noastre sau ce ne vine în cap și nu înțelegem contextul împărăției, tare ne este greu să exersăm, pentru că lucrurile care trebuia să ne fie supuse sunt rebele acum. De ce? Am ieșit din contextul unde trebuia să fim, care este împărăție. De la Geneză. Și o să închei cu asta. Singurul lucru care Dumnezeu îmi vine să zic că, între ghilimele, a testat. Nu o să mă duc să citesc, ca să nu fiu prea lungă dimineața. Singurul lucru care Dumnezeu a testat. Când omul a fost făcut, este capacitatea lui de a exersa autoritate. Dumnezeu nu l-a pus pe Adam și a zis, ok, Adam, alargă un pic 100 de metri să văd dacă îți merg bine picioarele. Nu. Nu i-a zis, Adam, ridică un pic piatra asta să văd dacă biceps funcționează bine. Nu. Adam, trage puțin cu arcul, poți să atingi fructul ăsta să văd dacă dexteritatea ta e bine. Nu. Singurul lucru care Dumnezeu a făcut, a zis, Adam, iată animale, dă-le tu un nume. A da nume înseamnă stăpâni.
Singurul lucru care Dumnezeu, între ghilimele, l-a testat când Adam a fost făcut, e capacitatea lui de a exersa autoritate. De ce? Pentru că viața lui ține de lucrul acesta. De aceea Biblia zice, viața și moarte stă la puterea limbii. Pentru că este organul prin care exersăm autoritate. Mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvânteze. Continuăm mâine.